Salutare, eu sunt Mădălin, iar acesta este evident episodul de vineri, printre ultimele ale anului 2021. Un an, Doamne, pe alocuri mai ciudat decât 2020, dar trebuie să ne calmăm. Vin sărbătorile, trebuie să fim mai buni, mai înțelepți, să dăruim, să încheiem acest an cu un vibe pozitiv și nu în ultimul rând să-l așteptăm pe moșu. Da, pe moșu, pe moș Crăciun. Pentru că celălalt moș, știți voi, moș Nicolae, cel cu ghetuțele, a trecut, ce să mai încolci încoace. Poate moș Crăciun ne-a citit scrisorelele și poate anul ăsta vine. Mai vădă și dacă nu ninge, păi, aveți și voi dreptate acum că moșul vine în sania lui, trasă de reni. Nu o să-l vezi cum coboară din mele, gele sau altele. Iar dacă nu vine, ne descurcăm noi. Ne descurcăm. Suntem proprii moși. Prin intermediul episodului de astăzi ne-am gândit să vă dăm câteva idei de cadouri. Nu sunt câteva, sunt multe. Dar mai de buget așa, până în 150 de lei. Cred că mulți dintre voi o să zică, brava, ce recomandări pentru un copil pasionat de gaming? Avem un periferic, o periferică. Alții o să zică, bă, ce nebuni sunteți! Chiar mă gândeam ce să iau unui coleg de-al meu, că de Secret Santa avem și pentru tine o cască Bluetooth, un aparat de la ras electric. Voila, avem, ditati! Și sunt sigur că pe măsură ce ne apropiem de Crăciun, o să avem și mai multe oferte de cadouri, de buget să le spunem, ce vor aduce un zâmbet pe buzele celor ce urmează să le primească și o satisfacție în sufletul celui ce oferă. Hai să începem cu ideile. Pentru pasionații de jocuri video pe calculator sau pentru cei ce caută să schimbe mouse-ul, tastatura sau de ce nu căștile, le puteți dărui un mouse de gaming din partea producătorului HyperX, modelul intitulându-se Pulsefire Core. Este un mouse ambidextru cu unul din cei mai buni senzori, atenție, unul din cei mai buni, nu neapărat cel mai bun. Este un mouse ce se poate mula pe stilul oricărui gamer și poate fi partenerul ideal în orice timp de joc, zic eu. Indiferent că vorbim de FPS, MOBA, RTS sau de ce nu chiar și MMORPG. Și mai este unul, și anume Logitech G102 Lightsync RGB. Următorul pe lista noastră. Un mouse simetric, atunci când facem referire la formă, iluminare RGB disponibilă pe două zone și nu în ultimul rând un senzor din seria Mercury, cu o valoare ADPI de până la 8000. În ce este el bun, G102, MOBA, RTS, MMORPG, poate chiar și un pic de FPS, atâta timp cât nu vorbim de ceva gen super competitiv. Trami, stați așa, nu e vorba de nicio mitralieră, este vorba de Red Dragon Mitra. Este, dacă aș putea să spun așa, una din tastaturile ce ne-a bombardat prin intermediul întrebărilor puse de cei din comunitatea noastră. E bună, nu e nebună, e bună, așa veneau întrebările ele. Pot spune doar atât, în bugetul pe care îl cere producătorul este una din cele mai bune. Acest lucru datorându-se și switch-urilor OTEMU RED, ce sunt foarte silențioase, făcând comparație cu cele albastre disponibile pe modelele de debut ale producătorului Red Dragon. O tastatură full size, RGB cu destul de multe moduri de iluminare. Foarte multă lume o să spună, am înțeles, acest clip este sponsorizat de HyperX și Logitech. Am plecat. Nu, stai așa. Nu are niciun fel de legătură. Ne-am dorit să nu depășim bugetul maxim pe care îl menționam la începutul acestui video, și anume 150 de lei, buget în care se încadrează și HyperX Cloud Stinger. O pereche de căști de tip overhead, recomandate de noi în decursul timpului, sunt foarte confortabile, au un sunet generat foarte, foarte bun, cu un bas care pe alocuri surprinde și o calitate a microfonului foarte bună. Practic, cel ce va primi această pereche de căști, cadou, se va bucura enorm de mult de ele. Trust me! Iar de la căști overhead trecem la varianta in-ear sau, cum le spun foarte mulți utilizatori, dopuri. Nu dopuri de sticle, ci dopuri de urechi. Sunt printre cele mai bune soluții de a anula tot zgomotul din jurul vostru.
Logitech G333 KDA Edition. Au o calitate a sunetului foarte bună, putând fi conectată la diferite dispozitive, precum laptopuri, smartphone, Xbox, PlayStation, Nintendo și multe, multe altele. Cu un conector jack de 3,5 mm sau prin intermediul adaptorului USB-C inclus în pachet. Iar dacă cel ce primește acest cadou este și pasionat de League of Legends, atunci te asigur pe tine, Secret Santa, că va aprecia maxim acest cadou, la fel cum o face și Ari de altfel. În această listă de idei s-a strecurat și o cameră web. O cameră ce s-ar putea să fie foarte apreciată de cei ce țin legătura cu prietenii sau cu familia prin intermediul site-urilor de socializare. Muncesc de acasă sau, de ce nu, chiar îl puteți sau o puteți împrumuta piciului sau piticei în cazul în care, you know, școala online. Modelul este Microsoft HD 3000. Conexiunea se face prin intermediul USB, înregistrează în format HD 720, având o rezoluție de 1280x720 și, bineînțeles, microfon încorporat. Pe repede înainte avem ceva ce n-am știut, adică, na. Aroții Ancora Mouse Bungee. Poate fi o surpriză plăcută pentru un gamer adevărat. Ce face? Păi ce nu face? Îi permite utilizatorului să își miște mouse-ul fără niciun fel de problemă, fără niciun fel de restricție. Cum adică? Adică nu vei mai fi nevoit sau nevoită, pentru că sunt și destul de multe gamerițe, să te asiguri înainte de un match dacă lungimea cablului este suficientă în funcție de mișcările tale, indiferent că sunt mici, indiferent că sunt ample. Tragi de cablul mouse-ului. Selectezi o lungime a sa, a bungee-ului și a cablului tău și atât. Nu mai trebuie să-ți faci griji că ai rămas fără cablu. Sincer, pe bune, aia e. Cât de mult îți dorești un preș? Nu a sunat bine deloc. Hai să o zicem altfel. Îți dorești un material ce să acopere aproape sau de ce nu în întregime suprafața biroului tău? Achilles Gravity Extra Large îți poate oferi acest lucru. 900 de mm în lungime, 400 de mm lățime și 4 mm grosime, confecționat din microfibră și rezistent la apă, apă sau orice alt lichid. Baza cauciucată oferind un plus de aderență, mousepad-ul în sine fiind recomandat celor ce folosesc mouse-ul pe setări mici ale sensibilității, având astfel loc suficient pentru mișcări, știți voi, cât mai ample. Căde Warzone, știți? Poate ai auzit de la un coleg, un prieten, pe cineva din familie că de curând și-a luat două monitoare și nu mai are sub nicio formă loc pe birou. Fii Moș Crăciunul lui și ajută-l cu un suport Trust GXT 1120 Mara. Poate fi prins direct pe blatul biroului. Cablurile monitoarelor pot fi orientate prin zona dedicată și, nu în ultimul rând, poate suporta monitoare cu o diagonală maximă de 32 de inci și o greutate de până la 16 kg. După ce îl va monta, poți să te asiguri pe tine, Moș Crăciunule, că nu va avea acel feeling de birou sau spațiu înghesuit. Sau nu va mai avea acel feeling. Vrei să revergurezi un laptop? Le revergurez, da. Un SSD ar fi una din cele mai bune alegeri și dacă mai este și de la Kingston, te-ai scos. 240 de giga este capacitatea corectă pentru un SSD pe care să instalezi sistemul de operare și câteva programe acolo, iar A400 poate să-ți ofere acest lucru. Păi stai, de ce nu pe M2? Pentru că, din păcate, este mai scump și este peste bugetul pe care ni l-am propus inițial. Chiar și așa, dacă vorbim de revigorarea unui laptop sau desktop, de ce nu mai vechi, A400 de la Kingston va face acest lucru cu brio. Oferă o pată de culoare în această perioadă sistemului tău. Prin pată de culoare, referindu-ne la trendul început în urmă cu 3-4 ani de zile și ce și acum este la putere, și anume iluminarea RGB. În afară de iluminare, componentele sistemului tău vor fi răcite și optim, chiar foarte bine de tot. Despre ce vorbim, mă? Stai așa că ne-ai zăpăcit de tot. Despre pachetul de 3 ventilatoare cu iluminare RGB oferit de Flowstone.
ventilatoare de 120 de mm cu 1200 RPM și o multitudine de efecte atunci când facem referire la jocuri de lumini. Ventilatoarele nu sunt gălăgioase, dar au un flux de aer bun și pot fi conectate prin intermediul mufelor cu 6 pini în controllerul existent în pachet. Pachet ce conține și o telecomandă ce vă permite schimbarea intensității luminii și trecerea prin efectele despre care vorbeam mai devreme. Cum zicea un client de-al nostru, cadoul perfect pentru înfrumusețarea PC-ului. Știm că inamicul public numărul 1, când vorbim de produse ce au componente în mișcare, este fără doar și poate praful. Ventilatoarele carcasei, ventilatorul sursei, ventilatoarele sistemului de răcire al procesorului său, al plăcii video, pot suferi dacă sunt expuse pe termen lung prafului. În cazul în care sistemul tău stă sub birou, direct pe parchet sau covor, este posibil ca la o primă curățare să fii uimit de praful strâns la interior, indiferent cât de curat este la tine în casă. Ridică-l un pic prin intermediul ProCart Suport Mobil. O jucărie ce, pe lângă faptul că îți va ridica de la sol cu câțiva centimetri sistemul, îți va permite să îl și muți foarte ușor pentru a face curat sub unitate, prin intermediul celor 4 roți disponibile. Ai grijă de sistemul tău. Și tocmai când ne doream să trecem la alt gen de categorii, altceva decât componente sau accesorii dedicate PC-urilor, ne-a sărit în ochi, nu la propriu, la figurat vorbind, un kit de la Akiris. Kit Dual ARGB LED Strip Taurus. Un fel de, dacă ai pus și ventilatoarele, dacă îl pui și pe astea, your system, let it shine. E vorba de două benzi magnetice cu 21 de LED-uri pe fiecare bandă în parte, kitul conținând toate accesoriile necesare pentru conectarea benzilor direct la sursă prin intermediul unei mufe SATA, la o placă de bază prin intermediul header-ului de 3 pin tip VDC sau tot la placa de bază, dar de această dată prin intermediul mufei de 3 pin tip ARGB. Kitul este compatibil cu cele mai cunoscute softuri puse la dispoziție de producătorii de plăci de bază: AuraSync, MSI Lightning, Astro Polychrome, RGB Fusion 2.0. A, încă o chestie foarte importantă. Pachetul conține și o telecomandă ce permite schimbarea intensității luminii și a efectelor acesteia în cazul în care nu puteți să montați acest kit pe placa de bază. După atâtea accesorii și periferice, hai să trecem și la produse smart. De ce nu? În urmă cu vreo 2 ani de zile am făcut și eu trecerea la becurile smart, astfel că în momentul de față, numai în camera mea de lucru, am nici mai mult, nici mai puțin de 7 becuri smart de la Xiaomi și sincer sunt ultra mulțumit. Nu de altceva, dar le pot controla liniștit prin Alexa, ele fiind compatibile și cu Google Assistant. O idee de cadou ar fi pachetul special de la Xiaomi și aici vorbim de o priză smart și un bec inteligent. Fă o încercare, s-ar putea să îți placă și să adopți controlul luminilor sau altor accesorii prin intermediul funcției vocale. Ambele componente ale acestui pachet se controlează prin intermediul aplicației My Home, aplicație ce poate fi implementată foarte ușor în Google Assistant sau în Alexa. Un alt client al nostru începea recenzia dedicată prizei smart de la Xiaomi cam așa: ok Google, turn on the Christmas tree. E o idee. Vrei un cadou pentru un copil creativ? My LCD Writing Tablet de la Xiaomi e alegerea perfectă. Am luat acest produs în urmă cu vreun an, cred, pentru că mi s-a părut ceva, așa știi, e cool. Sincer, o perioadă foarte lungă de timp nici măcar nu l-am scos din cutie. Anul acesta l-am făcut cadou nepoatei mele de 7 ani și bine am făcut. Pe lângă faptul că nu mai folosește zeci de metri de hârtie desenând, mai nou a început să-și facă ciornele pentru tabla mulțirii. E un cadou genial pentru un copil genial. Hai și cu alte recomandări, Mădăline! Hai da! Păi hai da! Dacă ne-am apucat să facem acest episod pentru ce am găsit noi în site în bugetul pe care ni l-am propus, păi cred că ar ieși un serial cu un număr impresionant de episoade. Atenție, tânăr și neliniștit! Venim! Philips OneBlade pentru bărbatul din tine!
E bine zis? E bine zis. Sună reclamă, dar n-ai ce să faci, asta e. Poate că în ziua lansării a avut un preț cam măricel, cam prea măricel pe alocuri. Dar în momentul de față poate fi cadoul ideal pentru soțul dumneavoastră, doamnelor, sau prietenul vostru, domnișoarelor. Sincer, eu m-am bucurat de el vreo 6 luni de zile, într-o perioadă nebună în care vreau eu să-mi schimb look-ul, așa, eram trendy, Fendi, Mandy și alte nebuni de genul ăsta. O nebunie în capul meu, ce mai încolo și încoace. Dar OneBlade și-a făcut treaba. Îl mai folosesc și acum când sunt grăbit. Și gata, s-a terminat. Aproape nou și fără zgârieturi. Este genial, cu foarte multe accesorii și o autonomie a bateriei de până la 6 ore, mi se pare, ceva de genul. Idee de cadou bună spre foarte bună și nu neapărat de Crăciun. Iar acum e așa. Bă, Mădeline, ai luat-o razna. Cine, mama naibii, mai folosește baterii externe pentru încărcarea telefoanelor? Dar ce-i zice de o baterie ce dispune și de încărcare wireless? E? Sună interesant? Prin intermediul Anker PowerCord de 10.000 de miliamperi poți încărca două device-uri indiferent de combinația pe care o faci. Cum adică? Păi două device-uri încărcate prin intermediul cablurilor conectate la portul USB tip A sau un device încărcat prin intermediul funcției wireless, iar al doilea prin intermediul unui port USB A. Dar din păcate, și știu că v-ați gândit la lucrul ăsta, din păcate, nu se pot încărca 3 dispozitive, puterea maximă fiind de 12 W. Din păcate, există și alte câteva limitări. Exemplu, Apple Watch. Nu se află în lista de device-uri compatibile cu Anker PowerCore și nici nu se încarcă. Pă bune, e testat. Mai aveam ultimele idei, nu? Ultimele idei. Și astea sunt frumușele. Și ele vin din partea producătorului Xiaomi. Mi Smart Band 5 este un accesoriu dedicat celor ce sunt extrem de activi. Fit active, dacă pot să spun așa. O autonomie decentă a bateriei, monitorizarea caloriilor, 11 moduri pentru diverse activități în aer liber, posibilitatea de a controla camera telefonului, monitorizare a somnului și raport generat în aplicația Mi Fit. Mai e altceva de cerut? Chiar nu. Iar ultima idee este dedicată unei perechi de căști ce în urmă cu un an și ceva, a făcut furori. A făcut furori. Bine, nu este aceeași versiune, este o versiune actualizată cerințelor utilizatorilor. Dar foarte multe din elementele designului, funcționalitatea lor, sunt identice. Este vorba de Xiaomi Mi True Wireless Earbuds Basic 2. La noi în firmă a fost o nebunie totală, foarte mulți colegi de-ai mei, achiziționându-și o pereche. Eu am fost un pic Toma necrediciosul, adică la naiba, căști Bluetooth. Dați-mi și mie să încerc și vă spun părerea, se poate. Am rămas uimit de această pereche de căști in-ear la prețul afișat și cât de bine se poate auzi. Mă gândeam că sunetul nu o să fie echilibrat sub nicio formă, că microfonul o să capteze tot ceea ce înseamnă zgomot ambiental și că autonomia o să fie foarte mică. Ce te aștepți de altfel de la niște bombonici așa de mici? Pentru că ele sunt pur și simplu bombonici. Și o să vă spun cât se poate de sincer și cât se poate de clar. Sunetul este unul ok, cu bas, medii și înalte, dar nu o să dea pe spate vreun audiofil. Iar calitatea microfonului este bună, având și un noise cancelling destul de decent. Recomand, chiar da. Plus că autonomia acumulatorilor din căști poate fi prelungită după ce le atașați în charging case, care e mic. Mai mult decât decente la un preț foarte, foarte bun. Gata! Astea au fost. Sperăm că le-am dat o mână de ajutor Moș Crăciunilor secret sau de ce nu celor ce urmează să facă un cadou, nu neapărat de Crăciun. Ele reduceri pare se că o să fie, dar noi prin intermediul clipului de astăzi am avut un buget, dacă îi putem spune, limitat, peste care, sincer să fiu, nu am vrut să trecem. Câteva din produsele pe care le-ați văzut în acest clip sunt deja cu o reducere substanțială. Aruncați o privire, că chiar nu strică. Dacă v-a plăcut acest episod, butonul like ne arată
cât de mult apreciați ceea ce facem noi aici și facem din greu. Dacă nu v-a plăcut și celălalt buton, este opțiune, iar dacă sunteți în trecere pe aici și nu sunteți abonați, butonul subscribe este prietenul nostru. Hai să fii și tu prieten cu noi și cu cei din această comunitate a pasionaților de IT și de gaming. Până săptămâna viitoare, eu, Mădălin, și colegul meu și prietenul meu, Răzvan, vă dorim să aveți un weekend plăcut? Plăcut. Evident că plăcut, altfel nu se poate. Ciao, guys, bye!